crystal clear on the earth and in the air. Sâmbătă seara, pe strada Mircea cel Bătrân, aveai impresia că te afli în Giurgiul de acum câteva decenii, când localnicii aveau încă obiceiul de a se plimba de la turn spre alei și înapoi. La sfârșitul săptămânii trecute, giurgiuvenii s-au deplasat în număr mare spre binecunoscutul parc, unde aproape că nu mai puteai arunca un pai de atâția oameni. Dacă unul din motivele prezenței numeroase în acest loc era dependent de încercarea de a scăpa de disconfortul creat de caniculă, un al doilea era prilejuit sâmbătă de organizarea Festivalului Luminii, manifestare aflată la a treia ediție. Ne-am bucurat foarte tare să vedem în această seară alături de noi giurgiuveni dornici să ne fie alături. Ne-au ajutat să aprindem gulguțele, ceea ce nu ne așteptam, și noi sperăm să fie alături de noi în continuare și în ediția ce urmează, ediția Festivalului 2016, sperăm să fie ceva și mai mare și mai măreț și sperăm să îi surprindem. Și aceasta a treia ediție a evenimentului a fost organizată de Cercetașii României, Organizația Giurgiuveană, cu sprijinul Centrului Cultural Ion Vinea și al colegei noastre, jurnalistul Mariana Mitroi. Noi, cercetașii, am fost în număr de 20 și temerari și exploratori. Din afară am fost ajutați foarte mult de doamna Mitroi Mariana, căreia îi mulțumim foarte mult. Circa 4.000 de gulguțe au luminat aleiul până aproape de miezul nopții, timp în care în parc au funcționat ateliere de personalizare a gulguțelor și origami. Ideea a fost a cercetașilor, nu a mea, în schimb eu m-am priceput cel mai bine și mi s-a atribuit această sarcină și am încercat să o îndeplinesc și am avut foarte mulți copii care au venit, chiar am obosit și încercăm să învățăm mai multe lucruri, să fac origami, am avut și un coleg care a făcut inele, iepurași. Muzica folk a fost și ea prezentă în Festivalul Luminii, ca și o prezentare de ii românești și cusături naționale, toate acțiunile conducând la reușita unei manifestări care se dorește repetată anul viitor, după cum au susținut giurgiuvenii de vârste diferite prezenți sâmbăta trecută în Parcul Alei. Acum vi se pare aleiul în această seară? Frumos, foarte frumos. Aveți idee cam câte lumini s-au aprins? Nu știu. Am stat de vorbă cu organizatorul. 4.000 de candele sunt aprinse. Foarte frumos. V-ați dori reeditată această acțiune? Da, e ceva frumos. Ce părere aveți despre felul în care arată aleiul în seara asta? Este foarte frumos. Cercetașii a făcut o treabă minunată. V-ați dori să fie așa mai des? Da, chiar ar fi frumos. Crystal clear on the earth.